acum am venit și pe... cum se cheamă asta? Învârtitoare. Știi miștoi? Băleu. Ai, mamă, ce viteză am! Băi, era scap camera! Băi, scap camera din cauza ta! Money! Iu, ai, mamă, ce viteză avea, uite, și învârtitorul și eu cameramanul. Vai, mamă, ce viteză! Băi, nu pot scrie! Asta se rupe, vrei să văd dacă nu se rupe asta! Vai, mamă, ce învârtitoare! Vai, mamă, ia sar de acolo, hai tupeu! Di, tata, să sar ca lumea, ai tupeu? N-ai tupeu! Băleu, băi, nu pot să văd! Ia, hai! În cadru, ia, sar! Hai, și acum aruncă-te! Dacă sunt pe spate! Hai, deci hai, vino iar! Taci! Hai, urcă-te iar! Parcuristul vaslui! Ia, și acum, deci fă o leacă vânt și aruncă-te! Și te arunca pe spate! Da! Na, ați înțeles, suntem și noi părculeți și n-avem treabă acasă. Na, am băut și un suc, hai, v-am lăsat.